Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna octombrie, etalare generală, unde vom scoate încă două cărți în plus, așa cum ne-am obișnuit deja, cărți care vor reprezenta provocarea și surpriza lunii octombrie pentru voi. Așezăm cărțile să vedem ce au de spus pentru următoarea lună. Luasem cărțile invers, nu are importanță, eu nu citesc cărțile cu curul în sus, așa că energia ta este 9 de cupe. 9 de cupe este o energie de satisfacție, este o energie de împlinire sufletească. Poate că ești într-o vibrație mai înaltă, să spunem într-o formă sau alta. Ești mai optimist. Ia uite ce avem aici, sub acest 9 de cupe avem un 10 de spade și un 3 de spade. Foarte interesant. Poate unii dintre voi ultima perioadă nu a fost atât de, hai să o numim pozitivă, pentru că aici vedem acest stadiu energetic mai pozitiv la tine. Poate că ai fost mult mai posomorât, mult mai, nu știu, s-au întâmplat poate lucruri, nu știu, dureroase sau poate care te-au dezamăgit foarte tare, nu contează, poate să fie pentru unii dintre voi pe plan afectiv, pentru alții dintre voi pe plan material, nu știu, voi știți. Ideea este că s-a terminat o perioadă cumva de suferință și tu ești hotărât să fii mult mai optimist. Mie asta îmi vine să spun aici în principiu, începând cu luna octombrie pentru voi. Hai să vedem. Situația, cum am luat cărțile cu fundul în sus, ori se vadă așa, dar le întoarcem, bineînțeles. Le-am așezat cu fundul în sus, hai să le întoarcem invers ca să nu ne încurcăm mereu când întoarcem o carte. Așa. Situația, pajul de cupe. Pajul de cupe arată o situație, hai să spunem, de început. Un nou început. Poate unii dintre voi pe plan amoros, alții dintre voi un nou început în anumite proiecte pe care le aveți. E așa ca un refresh, îmi vine să spun, a unui plan din viața ta, unei arii din viața ta, în care e ca un restart, așa, da? E ca și cum hai să începem din nou, însă de data asta, așa, nu neapărat timid, ci pas cu pas. Se pune primul pas, aș spune, în luna octombrie pentru unii dintre voi. Hai să vedem la ce se referă sau cu ce mai vine în plus această situație. Wow, moartea! Dragii mei, ce să zic? Și 9 de cupe din nou. Aici ca și cum a trebuit să mori ca să poți să renaști. Pentru mulți dintre berbeci, ultimile luni sau ultima perioadă a fost destul de suferindă, da? Sau plină de obstacole, nu știu, numește-o cum vrei tu. Important este că în luna octombrie se dă refresh, restart, renaștere, da? Pe un anumit plan al vieții tale, ceva ce te va, ca și cum vei găsi din nou în tine această satisfacție, această bucurie, această deschidere către a începe din nou. Indiferent că în trecut poate situația, în ultima perioadă situația nu a fost pe roze, tu ești pregătit să o iei de la capăt. Foarte tare. În mintea ta, as de cupe, iată, pentru unii dintre voi putem să vorbim despre o relație, poate o persoană nouă care a intrat în viața ta, poate relația ta a renăscut sau va renaște în această perioadă, un nou proiect pentru alții dintre voi, ceva de suflet care vă place foarte tare. Hai să vedem. Ok, avem 3 cărți care au sărit, le luăm. As de bâte, 2 ași deja. Rege de bâte, foarte tare, și 4 de cupe. Ok, în mintea ta lucrurile stau, hai să spunem așa, așezate, vine să zic. Ești mult mai analitic. Ce analizezi tu? Dacă aici vorbim despre un nou început, indiferent că e pe plan amoros, că e cu un nou job, un nou proiect, nu mai repet, tu analizezi. Dar analizezi dintr-un punct regal, ca să ne înțelegem. Nu analizezi din lipsă sau din
moftureală să zici, a, nu-mi place, vreau aia, dar nu o să-mi iasă sau nu știu, iubesc persoana asta, dar nu o să îndrăznesc să contactez cu ea sau am ceva de comunicat cu partenerul de viață, dar stau așa și mă uit și o fi bine să-i spun, o fi bine să-i spun, nu din această poziție, tu analizezi dintr-o poziție de lider, dintr-o persoană sigură pe ea, în care e ca și cum fie ce-o fi, eu vreau să încep din nou, da? Atitudinea și energia ta și starea ta emoțională este una extrem de, aș spune, nu doar pozitivă, ci extrem de asumată, îmi vine să zic. Foarte tare. E cert că în viața berbecilor, începând cu luna octombrie, ceva nou va începe. Hai să vedem, în subconștient, 8 de monede, tu știi că trebuie să faci eforturi, știi că ceea ce vrei să începi necesită toate eforturile tale și ești dispus să le depui. Mamă, ce tare e talarea voastră! Am început în forță, 2 de cupe. Wow! Dragii mei, foarte pozitiv, o pare că este luna octombrie pentru voi un alt as. Deja ne apropiem de 4 ași, dragii mei, asul de spade. Tu știi, exact cum am spus și în mintea conștientă, tu știi foarte bine că dacă tratezi lucrurile sau acest nou început îl tratezi cu seriozitate, cu leadership, să zicem așa, cu încredere personală, cu focul care care te reprezintă, aici vorbim de creativitate foarte multă, indiferent pe ce plan vorbim. Știi că eforturile care trebuie să le depui în cazul în care e vorba despre iubire aici, despre o nouă relație sau renașterea relației voastre, știți că ambii trebuie neapărat să depuneți eforturi. Nu e vorba doar despre tine sau doar despre celălalt. Aici e vorba despre, știu cu certitudine că amândoi, acum înțeleg că nu poate, să zicem așa, munci unul singur, ci trebuie să facem amândoi eforturi. Aici probabil că veți avea discuții cu celălalt în legătură cu eforturile care trebuie depuse. Pentru alții dintre voi, în cazul în care e vorba despre un proiect sau poate de ce nu considerați și o asociere, poate să fie, aici vorbim despre un nou contract, poate fi vorba despre o colaborare, însă nu aș spune că tu te dai peste cap neapărat să te asociezi sau să ai o colaborare special cu cineva. Nu. Aici e vorba de un compromis serios față de tine. În adevăr, în sinceritate față de tine, vei ști cum să faci planurile, da? Acestui nou început, cum să-ți dezvolți creativitatea, cum să te inspiri sau cum nu știu, să te lași, de ce nu, inspirat inclusiv de intuiția ta, într-atât încât să știi care este soluția, drumul și când este ok să începi acel nou proiect, în cazul în care vorbim despre proiect, job nou și așa mai departe, dragii mei, ce să zic, minunat mi se pare. În trecut avem judecata. Judecata vine cu trezire, s-a aprins un bec în capul unora dintre voi. Vedeți lucrurile altcumva, mult mai pragmatici, mult mai clari, parcă s-a dat un văl de pe ochi așa, de pe creierul și mintea berbecului. 10 de bute, aici vorbim despre un final. Mulți dintre voi, în urma unui flash din ăsta care a venit așa ca inspirație divină, un mesaje care au venit către voi, ceva te-a trezit, ți-a făcut un click, s-a pus, nu știu, uite așa, a sunat, cum se zice, clopoțelul la în cap și ai zis, wow, abia acum îmi dau seama că de fapt eu făceam eforturi, dar poate făceam eforturi inutile, nu aveam o strategie, da, m-am consumat de foarte multe ori, însă rezultatele nu erau. Și în urma unor căutări, de ce nu, ori tu ai căutat
informații, mesaje, ai atras acele mesaje către tine, iată cum ți-ai dat seama în ultima perioadă că eforturile tale erau inutile dacă nu exista o strategie sau o trezire, cumva, o înțelegere profund cognitivă, da? Totul e mental, aș spune, sau a fost mental în ultima perioadă. Însă s-a făcut clicul, asta este cel mai important. În viitor, următoarele 3 luni de zile. Ce să zic, 6 de spade ca următoare 3 luni arată o perioadă de tranziție. Poate că nu vei fi așa, va fi lapte și miere sau va fi tot drumul așa de lin pe cât ne dorim, da? Poate fi vorbind despre berbeci, dragii mei, știți că nu avem răbdare și eu sunt berbec și știu ce înseamnă să fii berbec. Este cea mai mare, hai să spunem, piatră pe umerii noștri, lipsa răbdării. Poate că în următoarele 3 luni de zile cărțile sau acest 6 de spade îți spune că drumul va fi nu anevoios ca și cum greu, ci va fi încet. Va trebui să știi să ai răbdare într-un fel sau altul. Mie vine să spun să nu uiți niciodată prin ce lecții te-a trecut viața, pentru că acest bagaj nu e un bagaj, hai să spunem, care să te țină pe loc. Este un bagaj care îți oferă experiență. Vorbim despre berbeci, berbecii sunt în general inițiatori, ei își doresc să facă lucruri, nu contează că vorbim pe plan amoros sau pe plan material sau altcumva, berbecul vrea mereu ceva. Toate experiențele pe care le-ai avut, bune, rele, nu contează. Ia-le cu tine, folosește-te de ele, pentru că te vor ajuta în această tranziție în următoarele 3 luni de zile. Vei ajunge la stabilitate, vei ajunge la liniște și pace, vei ajunge probabil acolo unde îți dorești, însă va trebui să știi să te folosești de acele experiențe. Și să ai răbdare, că totul va fi bine, îmi vine să spun. Poate acum nu vezi lucrurile așa roze. Uite, avem un 7 de bâte. Ai grijă la limitările tale. Pentru că unii trebuie poate să sunteți condiționați de această nerăbdare sau de ceea ce s-a întâmplat în trecutul vostru. Ca și cum, da, eu am curaj, dar pun mereu rău înainte sau am curaj, dar când văd că nu sunt rezultate, mă face să dau înapoi. Mare grijă la aceste credințe. Ia uite, a sărit temperanța și a sărit caleașca, dragii mei. Vorbim aici, pentru mulți dintre voi vorbim despre credințe limitative sau frâne pe care vi le puneți singuri. Eu de-aia am simțit cu 6 de spade, să vă spun sughiță, îmi cer scuze, sper să nu mă țină mult. De-aia am simțit să spun că 6 de spade vrea să-ți spună că trebuie să ai răbdare, chiar dacă ți-e greu, da? Pentru că aici vorbim despre viteză, da? Și vorbim despre echilibru. E ca și cum, ca tu să poți să ajungi la acea luminiță de la capătul tunelului, să începi să vezi rezultate și să depășești obstacolele sau cel puțin să știi să le faci față în cazul în care vor apărea. Nu văd niciun fel de obstacol deocamdată decât condiționările tale, da? Aici vorbim despre cu cât crezi mai mult, da? Pentru că astea sunt cărți care au ieșit la clarificarea 6 de spade, da? Cu cât crezi mai mult că
nu vei ajunge acolo unde îți dorești în timpul în care tu îți dorești să ajungi, cu atât mai mult probabil că se va încetini avansul tău. Credința cu cartea Temperanța poate să ne arate modul în care tu poți alege să faci această tranziție în următoarele 3 luni de zile. Tranziție legată de acest nou început, să ne înțelegem. Ai 3 ași deja în această etalare, da? Dacă tu nu vei vedea rezultate în următoarele 3 luni de zile, sau în următoarea lună, nici nu mai zic 3 luni, da? În următoarea lună sau următoarea săptămână, te vei poticni din nou în credințele astea. Faptul că această carte de credință a ieșit între viteză și frână, ca să le numim într-un fel sau altul, e ca și cum îți spune tu alegi în ce vrei să crezi. În frâne sau în succes. Punct. Nu mai am altceva de zis, extrageți voi esența mesajului care rezonează cu voi. Da. Hai să vedem. Provocarea. Marele Preot. Poate fi compromisul pentru voi provocarea. Ia uite, Eremitul. Mamă, câte cărți ies la voi. Vor să ne dea multe explicații cărțile de data asta. 8 de cupe, 8 de spade, dragii mei. Dacă provocarea este compromisul sau, nu știu, pentru unii dintre voi poate fi pot fi credințele alea, nu știu, învechite, de pe timpul lui Pazvan Techioru, cum se zice la noi, da? Voi știți, pentru că aici, uite-ți, avem eremitul ăsta care mie niciodată, nu că nu-mi place deloc cartea eremitului sau energia lui, în compania căror cărți vine eremitul, pentru că atunci îmi dă cheia, da? Îmi dă soluția și mă inspiră să spun dacă eremitul vine cu o energie pozitivă sau dacă vine cu o energie negativă și în acest caz vine cu acele limitări. Ca și cum dacă tu ești provocat din punct de vedere al compromisului, da? Promite-ți ție și compromite-te cu proiectele tale, cu relația ta sau cu viitoarea relație pe care vrei să o ai cu persoana asta. Dacă tu accepti această provocare și te compromiți, eremitul ca energie te va face, pentru că ești înțelept și tu și oricare dintre noi suntem înțelepți, să știm când trebuie să ieșim din cercul vicios mental în care ne-am complăcut singuri, da? Vei găsi soluția. În cazul în care vorbim aici despre, nu știu, gânduri de-astea vechite de pe timpul lui Pazvante, aici vorbim despre celălalt soi de, hai să-l numim compromis, în care, domne, să renunț odată la viziunea asta mea de cal, da? În care nu accept, domne, nicio părere, nici din stânga, nici din dreapta, că eu sunt ăla care știe cel mai bine că nu există soluție la problema mea. Inclusiv prima sau a doua variantă e ca și cum răspunsul e același. Da? Vei găsi calea în momentul în care vei alege să... Îmi vine să spun să iei lucrurile în serios, cu maturitate, că de aia vorbim aici despre două energii extrem de adulte, da? Ia lucrurile cu maturitate și cu înțelepciune și vei ști nu știu dacă neapărat vei ști, ci vei învăța să știi. Vei învăța să știi, să ai răbdare și să crezi în ceea ce vrei să faci. Surpriza, temperanța, aici încep să se repete cărțile deja. Da, 8 de bâte. Temperanța ca surpriză, nu știu dacă neapărat e vorba despre faptul că vezi, Doamne, îți vei găsi echilibrul așa surprinzător, nu. Temperanța ca surpriză poate să fie
un soi de liniște sufletească care se poate așeza în interiorul tău, un soi de înțelepciune spirituală, dacă vrei, sau echilibru emoțional. De unde vine surprinzător această energie de liniște și pace interioară în tine? Poate veni dintr-o conversație pe care să o ai cu cineva din trecutul tău, fie un prieten, fie nu e neapărat vorba despre trecut, poate, atenție, pentru unii dintre voi rețelele sociale, sau nu neapărat rețelele sociale, ci internetul, tot ce ține de rețele. Uite, hai să spunem că în trecut tu ai ascultat ceva pe YouTube. Dau un exemplu tâmpit. Ai ascultat un podcast, nu știu, o emisiune, uite, un tarot, habar n-am, te-a inspirat ceva, a lăsat o marcă în tine, în trecut. Ei bine, acum se declanșează din nou. Ori tu poți să cauți din nou acel video sau acel material pe care l-ai văzut, să-l revezi acum și ca și cum, ok, acum înțeleg, mă calmez și pur și simplu cred, și pur și simplu merg către viitor, nu merg către trecut, nu mă mai întorc în trecut sau nu mai vreau să fac lucrurile ca în trecut, vreau să fac lucrurile diferit. Într-un mod surprinzător, poate că aici, în sfârșit, se înțelege altcumva, ceva se înțelege diferit pentru mulți dintre voi. Pot fi conversații, inclusiv, după cum am spus, cu anumite persoane de încredere sau o conversație la distanță cu cineva pe care tu, nu știu, ai așa o apreciere pentru cineva care de câte ori vorbești cu persoana asta te liniștește și poate că îți dă anumite sfaturi care să te liniștească în cazul în care... Da, foarte tare. Concluzia, wow! Domnul diavole, la ăsta nu mai așteptam. Hai să vedem cu ce vine, dacă tot a venit așa șmecher. Ce tare! 3 de monede. Și magicianul, dragii mei, ce să zic, diavolul, din punct de vedere pozitiv, este putere personală. Din punct de vedere negativ este minciună, manipulare, autosabotare, poate fi tot felul de chestii de genul ăsta pot fi. Aici și cu magicianul, dacă vorbim pe pozitiv, această concluzie, pentru cei care, bineînțeles, ați înțeles cu exactitate ce vrea să ne arate această etalare și respectați compromisul ăsta care trebuie să-l faceți cu voi înși voi și cu Marele Preot, vorbim aici despre, pe parte pozitivă, vorbim despre putere personală și cum spun, un soi de colaborări magice care vor exista de acum înainte în viața ta. Că este vorba despre colaborări în parteneriate tip iubire, cădeți la înțelegere cu partenerul de viață sau cu persoana care ați cunoscut-o recent. Pentru a munci cot la cot, e cartea echipei aici, rezultatele vor fi miraculoase. Pe negativ, în cazul în care vorbim pe negativ, pentru cei care nu vă veți compromite, nu veți avea răbdare, nu veți învăța din trecut și așa mai departe, cum am zis aici cu 6 de spade, putem să vorbim despre, nu neapărat manipulare, dar putem să vorbim despre un soi de... Nu-mi place fraza asta, dar trebuie să o spun, un pact cu diavolul aici. Dacă vorbim despre o relație, ce tip de pact ești dispus să faci ca să rămâi lângă persoana asta?
Ce tip de pact ești dispus să faci cu viața, între ghilimele, ca să-ți meargă bine acest proiect, afacere și așa mai departe. Poate fi, nu aș spune neapărat că rezultatele pot fi dezastruoase, însă aș spune că puterea se află în tine și nu ai nevoie să faci un pact cu niciun diavol. E vorba doar de a crede în totalitate, da? Sau a-ți asuma puterea personală, dar într-un mod pozitiv, într-atât încât dacă ai nevoie să tragi niște ițe sau să, nu știu, să faci să-ți meargă bine într-un fel sau altul, nu alege calea necurată, ci alege manipularea pozitivă în cazul în care, na, uite, e mult mai... Da, există manipulare pozitivă, da, nu vă uitați așa la mine, cercetați dacă nu cunoașteți. Într-atât încât să meargă bine, Doamne, să meargă bine și în relație, să meargă bine și în afacere, să meargă bine și în, nu știu, proiectele mele. Manipulare pozitivă mă refer, du-te și caută să comunici ceea ce ai de comunicat, manipulând inteligent, să fie către manipularea să fie pozitivă, într-atât încât să fie benefică pentru toți cei implicați în acea relație, afacere, proiect și așa mai departe. Da? Pentru mine manipularea pozitivă înseamnă, ca să dăm un exemplu, că așa se înțelege cel mai, da, oricum s-a înțeles din ce am zis, dar dacă cineva n-a înțeles, mai repet o dată că sunt eu așa nesuferită și insist. Manipularea pozitivă în iubire sau în dragoste, dacă noi avem nevoie, sau cel puțin tu conștientizezi, da? Eu conștientizez aici, Doamne, relația mea are nevoie de eforturi din partea amândorora. Cum fac eu să-i deschid capul și celuilalt? Pot să încerc să-l manipulez, dar nu-l manipulez amenințând, o să te părăsesc dacă nu faci și nu te implici și nu bla bla bla. Nu e despre asta, e vorba despre dragul meu. Dacă noi doi împreună, dacă fiecare dintre noi își face treaba în relație, vom reuși să ne rezolvăm toate problemele când ne vom lovi de ele. Când îl faci pe celălalt, manipulându-i mintea, da, cu cuvintele care știi să îi le spui ca să-i declanșezi și lui cheful de a munci în relație, să zicem, în cazul în care nu există chef, manipulezi cuvintele de așa natură. Insist, nu manipulezi persoana. Că tu poți să manipulezi persoana acum, dar peste 2 luni, la revedere, s-a trezit omul și nu mai face... Sub amenințări nimeni nu face nimic, dragii mei, așa că, ce să zic, manipularea pozitivă ca să vă fie bine amândorora, eu nu găsesc să fie un păcat. Fiecare cu părerea lui. Mie mi se pare minunată etalarea voastră, foarte pozitivă. Sunt anumiți pași care trebuie să făcuți, bineînțeles. Nu putem să facem așa din degete și vezi, Doamne, gata, ia uite ce viață minunată am. Nu, e vorba de eforturi, de muncă și așa mai departe. Cam asta e. Interesantă etalarea voastră. Vă pupăcesc, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem în următoarea etalare.